Să fie binecuvântat Tatăl nostru prin Domnul nostru Iisus Hristos. Deoarece cu îndemnul lui Dumnezeu aș avea câteva cuvinte să le cit în Evanghelia după Luca din capitolul 4. E femeia samariteană. Pentru că nu vă să citesc, memorat am în minte câteva cuvinte lui Dumnezeu. Iisus a aflat că fariseii au auzit că el face și botează mai mulți ucenici decât Ioan, însă nu boteza el, ci ucenicii lui. Iisus a trecut printr-un sat, zis Sihar, ca să ajungă în Samaria. Acolo era fântâna lui Iacov. Iisus, ostenit de călătorie, ședea lângă fântână. Era cam ceasul al 6-lea. Ucenicii lui i-a zis: Învățătorule, rămâi aici, că noi ne vom duce să cumpărăm de ale mâncării și ne vom întoarce. Iată faptul ochilor, a văzut pe o femeie venind la fântână să scoată apă. Iisus i-a zis: dă-mi să beau. Dar femeia samariteană, uimită, i-a spus: cum? Ceri tu apă de la mine? Tu iudeu, eu samaritean? Știi bine că, în adevăr, neamurile noastre nu au legătură unii cu alții. Și, în primul rând, n-ai cu ce să scoți apă, deoarece fântâna aceasta este adâncă. Și din ea a băut Iacov, fiii și animalele lui. De unde tu ai cu ce să scoți apă? Iisus i-a zis: femeie, dacă tu ai ști, deoarece cine ți-ar fi cerut apă să bei, tu singură i-ai zice: dă-mi această apă, ca să nu mai tot vin aici să beau sau să scot. Iisus i-a zis: femeie, nu ești măritată. Bărbatul pe care îl ai nu ți este bărbat. Pe lângă acesta ai mai avut încă 5 bărbați. Aici ai spus adevărul, zice femeia. Dar Iisus i-a zis: du-te în cetate, cheamă pe toți și spune-le, deoarece orbii văd, șchiopii umblă, morți vor învia. Atunci femeia, uimită, a lăsat vederile jos și s-a dus și le-a spus: iată, veniți să vedeți un om care în adevăr mi-a spus totul despre mine. Veniți să-l vedeți. Iisus a venit și s-a îndepărtat și le-a spus: iată, cuvintele mele sunt cuvinte dătătoare de viață. Cine crede în mine are viață. Cine nu, iată, mânia lui Dumnezeu se va coborî peste el. Deoarece noi, creațiunea lui Dumnezeu, care Dumnezeu ne-a creat înainte din temerea lumii, din pricina primilor oameni care au căzut în păcat, de atunci noi zacem într-o situație care nu-i după voia lui Dumnezeu. Totuși, puterea lui Dumnezeu ne îndeamnă: ce veniți la mine, Ioan 3,16, ce veniți la mine voi toți, cei trudiți și împovărați, căci eu vă voi da o dignă la suflet, nici de cum la trupul acesta. Iată, oameni buni și dragi frați, surori și buni ascultători, Dumnezeu astăzi ne îndeamnă pe fiecare să lăsăm poftele firii pământești și să fim ca cele 5 fecioare înțelepte, care dintre 5 nu au fost înțelepte, că nu aștepta mirele. Știți bine treaba aceasta. Și atunci ori cerut și ele, zice: dă-ne și nouă să avem în candelă. Dar cele 5 chipzuite i-a spus: duceți-vă, cumpărați-vă, că nu ne ajunge nouă când va veni mirele.
E, de când s-au dus, ori venit înapoi, ușa a fost încuiată. Am început să bată la ușă. Doamne, Doamne, deschide-ne ușa, că și n-am fost înăuntru. E, da, Iisus i-a zis, duceți-vă de la mine că ați lucrat fără de lege. Și fără de legea înseamnă fără voia lui Dumnezeu. Nu vrei tu, ca un bun ascultător, ca să lucrăm prin lege, prin cuvântul lui Dumnezeu, să fim o mărturie vie în fața lor. Ce voi trebuie să fiți o sare și o lumină în această lume. Nu vrei tu ca să te întorci la Dumnezeu? Să-ți ceri iertare, să spui, Tată, uite, am păcătuit împotriva ta și împotriva Duhului Sfânt. Iartă-mă, că de azi înainte vreau să mă numesc un copil al tău. Nu vrei tu ca să te întorci la Dumnezeu? Lasă-te de toate faptele firii pământești și deoarece așteaptă venirea Domnului nostru Iisus Hristos. Să fie binecuvântat în numele scump și drag al Domnului nostru Iisus Hristos, Tatăl. Amin. Slavă ție!